Bună și bine v-am găsit la primul episod de pe acest canal. Astăzi să jucăm un joc de pe Roblox, destul de... A fost popular, nu pot zic că acum o îi, dar a fost popular anii trecuți. Și în caz de nu știți, se numește Rainbow Friends. Nu mai știu nimica. L-am jucat acum ceva timp și am turnat de multe ori. Dar vom vedea noi. Am un nou. Sper să nu se fi schimbat ceva, să știu să-l mai joc și eu. Nu l-am mai jucat de mult, de când a apărut, nu l-am mai jucat. Na, aia e, mă. Waiting on other players. Skip. Văd skip. Am dat skip-ul. Uite, eu sunt față. Vă place caracterul meu de pe Roblox? Este foarte... fix o persoană numai de skip. O persoană. Cred că e ăsta. În care eu aici. Majority has... Aha, the cinematics. Bun, știu că trebuia să iau nu știu ce bomboane din alea, exact din alea. Aoleu, unde m-am dus? Ăla verde era orb, nu? Ăla verde era orb, nu? Ăla albastru deja găsiți, aoleu. Mă, câte gălăgie facem cu ușile astea. Jos. Aule. Ăla e la verde, nu? Da, unde e? Ăla albastru, blue parcă? Nilight. Sigma was found. Am mai știu dacă gen te prindea, te ducea la lobby, nu? Eu și țin minte. Că te ducea la lobby și trebuia să încep tot jocul de la început, nu? Așa țin minte. Nu știu dacă mai e așa. Ăsta e la verde. Green. Unde? Ia-le. Aaa, cu cutia nu ne vede, nu? Aha. Got it. Cum era cutia cu C? Nu, cu B, cu B. B este cutia. Că-i crouch. Nu știu de ce nu. Aoleu, mi iese chelia. Dă-mi chelia în păr în cap. În caz de nu știți de unde e toată chestia cu caracterul meu. Dați un pic că oare pot să vi le arăt. Așa. Nu pot. Caracterul meu îi
Ala din Call of Duty, Ghost, în caz de nu știți, o să apară pe undeva pe aici vreo poză cu el. Pe undeva, nu știu unde. Nu mă întrebați. Mă descurc ca eu la edit. Nu vine verdele aici. Debs. Was found. Și în caz de nu știți nici cu cagula de ce am oare o cagulă pe față? Păi toată ideea a venit de la... Vreau să fac YouTube. Dar vreau cu față, dar nu vreau cu față, știți? Și m-am gândit, am o cagulă. Așa că... Ideea mea a fost să fac YouTube cu cagulă. Deci să-mi pun cagula pe față. Am să-mi... Sper să te prindă. Pe blondul cela. Bine. Unde mai ies din alea? Nu mai ies. Serios? Vreau să duc și eu. Să mor tu că l-o găsit. Sau, eu cred că o ieșit. What skip. Is dead. Coming here was a mistake. We need to find a way out of here fast. Trebuia să vă traduc. Practic, o zis că trebuie să fie o greșeală că am venit aici și că trebuie să găsim acum o scăpare. Uite cine a decis să se arate. Sunt surprins că o trecut peste stage over 5. Peste ceva, nu știm încă ce. Gas. Me know with English. Me with English, but not with the English. Ar părea random, nu? Gen, zbura pe aici random. Bine. Este un din ăsta pe aici, oare? Nu pot urca. Urcă-te! Foi, ce mă speriat. Înțeleg cât de... Încercăm să fim family friendly, să nu vorbesc urât. Încerc. Ah, shit! Here you go again!